Cristina, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică, personalizate atât prin sesiuni online cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina, ia o poziție cât mai comodă pentru corpul tău și relaxează-te. Inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te la maxim. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră. Ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calmă. 3.
simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Sunt anumite amprente. Amprente Ok. la mine legate de Utilizați vibrații legate din gestionare, de ce s-a întâmplat mai înainte, de Mhm, motivul mhm, amânării. mhm, Are un val de lăsare, de ceață. mhm. Care este motivul din care eroarea s-a strecurat în determinarea timpului sau în schimbarea timpului în conștiința mea? A fost implementat premis Au din fost? afară. Ei știm pe cine Mhm, a acționat. mhm. Bine. Cristina, la 3 ne ridicăm frecvența și nivelul energetic până la maximum posibil. 1, 2, 3. Așa. Care este situația acum? E ok. E ok. Frecvențele, suntem mai deasupra frecvențelor, nu ne ating în momentul de față. Mhm. Bine. Număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu toată informația legată de asasinul lui John Kennedy. 1, 2, 3. Ah, genial! Genial! La 3 îmi spui cine a autorizat prima dată eliminarea lui. 1, 2, 3. Șeful de stat major. Asta îmi vine. Poți repeta? Nu am Șeful de stat major. șeful de stat major. Așa. Ah, mm, ca titlu, e o persoană din armată, e un militar, are o îmbrăcată militar. Mhm, mhm, El a făcut operațiunea, a gândit-o, a implementat-o, așa a executat-o. Adică a executat-o, a pus toate în aplicare. mhm. O supravegheat. Bine. Numește la 3 cele 3 figuri sau grupuri cheie în organizare. 1, 2, 3. Ok, el nu vine.
Nu vin numele respective, vin alte nume total pe lângă. Un văl este broiat cu două dispozitive. Mhm. Această informație când a fost blocată, Mai multe rânduri. mai multe rânduri. Mhm. Da, tot atunci programul de asasinare presupunea și o diversificare a motivelor. Mhm. Plănuia cumva ștergerea amprentelor, a urmelor pe toate planurile. S-a lucrat și în metafizic, de mai mulți susținători de-a lui și cu extraterestri s-a modificat. Noi, între timp, am schimbat și timeline-ul de mai multe ori. În tot vine am sărit așa, Mhm. va pe diagonală, va înapoi. Presupune un program de ștergere amprentelor asta. Mhm. Vine constant ca informație. Cristina, la 3 vezi câte substraturi au fost așternute peste aceste informații. La 3. 1, 2, 3. 21 și mai are, au mai fost făcute ritualuri evreiești, masonice, cu sigilii 99 ritualuri care presupune un repetiție, un număr, cumva noduri. Mhm. Observi aceste substraturi? Ok? Bun. O parte dintre ele sunt tehnologice, substraturile, făcute cu dispozitive trimise cu nanoboți malefici care se infiltrează în interfața neuronală a noastră în momentul în care ne conectăm la subiect. În fizic, s-a acționat pe manipularea informațiilor pe toate canalele. Nu, nimeni din afară nu a știut acțiunea, totuși a lucrat în interior. Nu a fost scăpată nicio informație totală. S-a scăpat în procente de 32%, dar niciodată nu un procentaj mai mare în fizic. În ezoteric s-au mai accesat cauzele prin mai multe metode, prin metode și cale noastre, și prin invocare, și prin demon, și prin corupe mit, dat ofrandă ca să știe, s-au pierdut vieți întregi, sacrificii ca să știe adevărul, fiindcă este o informație vitală, cine o știe poate să facă mai multe cu ea. În mâna altora este o informație irelevantă. Bine, Cristina, la 3 acționăm din punctul lateral al acestor substraturi. 1, 2, 3. Suntem în afara perceperii cuiva. Ne uităm ca Ok? observatori. La 3 ne conectăm la primul strat informațional acestui eveniment. 1, 2, 3. Extragem la 3 toată informația din primul strat. Adevărat. 1, 2, 3.
Și la 3 am plecat într-un loc foarte bine apărat, energetic, de oricare influență. 1, 2, 3. Așa. Trei. Vizualizează care este starea acestui loc. E ca o bulă în Matrix neinformată Mhm, cu nimic, că totul din jurul nostru aer e informat. Noi suntem într-o bulă. mhm. Bine. La 3 mai formăm încă o bulă Mhm. foarte securizată. Suntem indepistabili, Da, avem impercepuți. frecvența asta, da. Mhm. Din materia absolutului. 1, 2, 3. Am pus-o și pe vibrații neutre astfel încât să nu creezi gen, că iau și aparate care scanează cine se ferește, Mhm, cine văzut să vadă, mhm, ce pe cine se ferește de atac să fie atacat. Cumva neutralitate. Așa. Acum vom accesa doar informația acestui substrat, fără alte informații suprapuse. Așa. Oswald, care a fost rolul său adevărat în această operațiune? La 3 ți vine informația. O extragi. 1, 2, 3. Agent de infiltrare în forțele inamicului. Forțele inamicului au fost Uniunea Sovietică Da. și rolul lui în operațiunea de asasinare a lui Kennedy a fost care? Diversificarea motivelor. Diversificarea motivelor. Doar. Nu a fost direct. La mai sus de el văd o alianță. Mhm, mhm. Bine. Alianța respectivă văd că au ce presupus acolo ca plan de dezvoltare se derulează și în ziua de azi. Mhm. De ce exact Dealey Plaza a fost ales pentru acest asasin? Mai era încă un punct luat în calcul, dar aici a fost calculat și pe timeline-ul. Potrivit a fost calculat și cuantic să fie cel mai bine, cel mai bun rezultat pentru ei. Eu nu știu un punct unde pentru lunetist, văd un lunetist de la distanță care a acționat mai optim pentru el. Strategic militar e mult mai Mhm, convenabil mhm. punctul ăsta. Primul foc. De unde a fost primul foc? Și care a fost rezultatul lui? Ok, la prima foc îmi vine informația că a fost de mulțime și eu văd de mulțime, așa a creat panică. A arătat primul foc? Da. L-a atins puțin, dar a arătat, adică nu l-a omorât. Mhm. A fost efectuat special pentru a induce spaimă sau Nu a acționat în necunoaștere de cauză. Ok, deci generalul ăsta, șeful de stat major care a apărut la început, o luat în calcul știa de acțiunile altora și-o suprapus data Mhm, lor de asasinat cu a lui.
Persoana asta care a deschis primul foc nu știa de planul lor. Asta este iarăși în planul de diversificare. Da. Da. Al doilea foc. De unde a De la avut loc? distanță, de la lunetistul ăsta, Din acea bibliotecă, de la înălțime. de înălțime. Îl văd în punctul de trasei, la distanță, cred că până acoperiș. Nu văd lumina foarte mare, adică nu sunt în aer liber. Aer liber. Da. Totuși acoperișul punctul cel mai, observă încă o dată. Da, se simte ca un acoperiș. În spate văd că mai sunt formațiuni din astea de clădiri, dar de unde sunt acum sunt în acoperiș. Avea ceva mască deasupra? Lunetisul? Da. Da. Era cum sunt ăștia SWAT, Mhm. îmbrăcați în negru, Mhm. Se acoperit. contopea cu culoarea acoperișului, da? Dar nimeni nu se uită spre el. Mhm. Unde a nimerit acest glonț? Ok. În piept. În pept. Da. L-a lovit doar pe el sau și cel care stă în fața lui? L-a lovit în pept sau Nu l-a are. lovit în spate? Observă încă o dată. Zona asta o simt, o văd, eu îl văd în momentul de față pe el, nu văd glonțul, cum vine și cum intră în el, îl văd pe el de aici, din zona pieptului, că se schimbă, Este, simte că a fost lovit. Cristina, la 3, opresc timpul și îl derulez așa de lent încât observi cum intră glonțul și din care parte. La 3, 1, 2, 3. Ok, vine glonțul, trece pe lângă unul, nu-i spate. Nu în spate. Nu, nu. Mhm. Clădirea de Nu, din spate e primit din altă parte. Mhm. E altă locație din spate, da? Da, lunetistul ăsta nu a acționat Mhm. așa. Care a fost focul mortal? Asta a fost, a fost focul care l-a rănit doar în piept, da? Al doilea foc a fost doar cel care l-a rănit. Nu mă arăt, te rog. La 3 vezi care este cel de-al doilea foc care a fost rănit în piept. 1, 2, 3. Ok, nu a murit pe loc, a murit în urma loviturii. Mhm. Sângele a invadat tot spatele, sau spațiul ăla Mhm. și așa au murit înăuntru. Mhm. Observ următorul foc. 1, 2, 3. Ok, da, gata. Locația exactă a pușcașului care este, al lunetistului. Ok. Asta era într-o încăpere închis, totul e întuneric în jur.
Tot la înălțime, printre ultimele etaje. Asta a fost cel decisiv. Și-o strâns repede și-o plecat. Asta e de ăla din întuneric. Cel din spate sau de unde focul a fost tras? Mhm. Este, este din clădirea unde se afla și Oswald. La parter. Jos mi pare ca și cum ar fi ceva, un hotel. E Mhm, multă lume. mhm. Împușcătura este auzită sau nu este auzită? Nu, Nu este auzită. nu, era oricum foarte mare panică. Mm-mm. Unde lovește focul mortal? Observă. Ok, vine informația că în inimă. Observă dacă are vreo lovitură la cap. Da, De unde vin glontele care îl lovește la cap? nu văd. Nu vezi. Mm-mm. Mie tot îmi pare ca motivul a morților inima. Inima. Mhm. Nu capul. Cristina, observă acele momente când sunt arătate video, când o părticică din craniul lui, o părticică din osul craniului se desprinde de craniul lui la 3. 1, 2, 3. Nu parcă e fake. Fake. Și Mhm. atunci, după ce se îndreaptă soția lui să iei, După ce se îndreaptă soția lui da, să da, iei, da, da, să iei, a fost lovit și ea vede și ceva i-a sărit de la cap, ea se apleacă ca ok, să ia acel lucru care a care scăpat. s-a desprins, da. Ok, e cască. Bine, Cristina, Un acum fel de proteză, ei nu din materie. Mhm. Bine, Cristina, la 3 îmi spui toate tipurile de arme care au fost folosite. 1, 2, 3. Asta nu le știu de văd. Nu, îmi spui lunetă, ce pistol, îmi spui doar E mare, are 1 metru, e mare, neagră. Aia e silențioasă. Un pistol automat, adică pistol din ăsta, așa. mhm, mhm. Cel din gloată, da? Da. Sunt cu unul mai performant de cel cu inima, Cel cu inima, cel care... de la foc. Da, de Mhm, pe acoperiș. mhm. Este un militar sau este... Da. Mhm. Cristina, Serviciile secrete. mhm. Cum s-au sincronizat toate
împușcăturile. Ok, sunt sincronizat în funcție de primul foc. Îl văd pe domnul ăsta care avea masa cu oamenii și poziționarea fiecăruia, unde o să fie el, clădirea. Mhm. Știa la ce oră o să fie aproximativă. Nu știa secunda, dar știa ora și știa aproximativ minutul. O marjă foarte mare de 3 minute. Mhm. Celălalt era în control mine și era sub proiectul de soldat universal. Control Mhm. mine, soldat universal, programat. Și a Ambii fost un soldat programat sub un schimb de informații dintre state și federații din Rusia. Mhm. Mhm. Vreau să zic că toți au fost sub control mental. Primul, da. Primul Al doilea știa ce face. care a lovit în piept. Primul din mulțime, Mhm. Cu pistolul, da? da. Al doilea din piept știa ce face. Servicii secrete asasin. Mhm. Asasin pătista serviciilor. Cu asta se ocupă, cu asasinarea liderilor de stat. Ok. Și al treilea, tot știa ce face, dar nu e american. E de pe Asia, colaborează undeva cu Rusia, Asia, Control dar mental. totuși control mental doar încât să nu fie atacat emoțional, sub Mhm. influența Mhm. Mhm. entităților. Mhm. Este foarte calm, este foarte... Da, Ce... nici unul, nici primul, nici al doilea, nici al treilea nu Mhm. au emoții. Au primit programul sau l-au primit Ca ordine. ca ordin? Mhm. Nu este un Mhm. program din timp care... Asta, programul pe care l-a avut primul, a fost ca un fel de hipnoză, spălare pe creier activat, Mhm. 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 foarte urât și a lucrat pe el. La ce nivel a fost efectuat? În ce stare? Teta? Um, Mai mult lobotomie. Lobotomie. Da, tip lobotomie. Mhm. Mhm. Al doilea lunetist? A primit bani și a fost și asasinat pe urmă, Mhm. la 3 luni după. Mhm. De către al treilea au fost asasinat. Mhm. Mhm. Decât al treilea tot din echipa asta, da? Da. Cel cu pistolul, nu? Al treilea de pe hotel, de Mhm. pe De pe hotel, zona, da. unde era închisă zona de închisă, Da. nu era acoperiș. Și Cum? ăla este undeva în China, în închisoare, undeva la subteran închis, să rămășiții de lui. Mhm. A existat și un plan de rezervă? Dacă ieșua primul? Da, da, erau gata să explodeze. Erau persoane cu bombe. Mhm. Persoane erau sub control mental și ele? Da. Nu conștientizau faptul că vor fi... Nu, Mhm. funcționează deci ca o lobotomie din cauza că odată deschis programul, apăsat trigger-ul, persoana nu mai poate să-și revină. Mhm. Care a fost prima directivă pentru ascundere?
Ascunderea ce? A As- informației, Da, da. ok, să defuzeze la TV la o oră diferită. O Altceva. informație sau câteva informații diferite. Să informeze altă casetă, să dea altă casetă. Mhm. Era caseta pregătită pentru... Da, aveau mai multe casete. Era un Au luat video pentru toate înregistrat. scenele, pentru toate scenariile, da. Pentru toate scenariile aveau câte variantă. Ceea ce a fost redat ca știri au fost toate eronate, au fost materialele care au fost înscenate, da? Da, s-au respectat scenariul în mare, s-au respectat ce s-a dat. Numai locațiile este invers cumva. Mhm, Faptul că că a murit e adevărat, faptul că a fost asasinat, mhm. Dar modalitatea și cum a fost. da. Mhm. Corpul lui Kennedy. Au fost careva manipulări în timpul autopsiei, ascunderea adevărului. Da, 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 clar, da. Ca trupul lui nu a fost dus la niciun spital, a fost dus la o instituție militară, pus într-o sală cu medici militari. Am și eu scos toate organele și l-am modificat. Ok, aici au intrat pe urmă cu entitățile să-l modifice. Mhm. Care a fost scopul de modificare? Menținerea relațiilor internaționale. Cineva își dorea bucățele din el. Ca și cum ar fi o păpușă și urmează să primească păpușa la schimb. Mhm. Arestarea lui Oswald. Din ce cauză nu a fost lichidat imediat? Ok, pentru imaginea publică și că era nebun. Era pe treapta nebuniei. Mhm. A vrut să folosească starea asta lui anormală pentru a convinge spectatorii de starea lui bolnavă? Da, ai nevoie de ceva să le dai la spectator pentru mult, mult timp. Destul de mult Mhm. timp încât Mhm. Să poți ascund fie suprași. sustrasă de la atenția lui în altă direcție, da? Da. Ruby. Cine l-a îndreptat spre Oswald? Ok. Vine că iarăși șeful general de stat, de la Mhm. care mastermind-ul. Mhm. Mhm. Era și el sub control mental? Influențat, plătit. Influențat plătit. Motivul lui Ruby a fost doar plată. Plătit și amenințat. Ok, deci toate trei erau valabile. Mm. De, Erau niște tensiuni foarte mari în moment atunci.
Implicațiile erau colosale. Toți cei care au fost implicați, majoritatea nu mai sunt în viață. Toți au fost lichidați, într-un fel sau altul. Fie că le s-au șters din conștiință, fie din ADN, s-au șters. Mhm, mhm. Martorii. Martorii chei au fost eliminați? Da, și nici nu au fost martori din afară, au fost toți oamenii lor. Toți acei care au fost la fața locului au fost toți? Nu, cei dați la televizor. Mhm. A fost careva din martori care nu se știe? Da. Dar Cât ei de... au fost considerați niște nebuni, chiar dacă au spus că au fost la fața locului, li s-a spus că sunt nebuni ei. Lumea crede ceea ce li se dă, nu ceea ce le Mhm. spune vecinul. Cristina, la 3 îți expun niște cadre, Mhm. ți le teleportez, cadrele unei doamne care apare pe video, liberă, nestresată, fotografiază. O vezi? Așa. Cine este doamna asta? Ok, un vizitator în timp și spațiu. Da, da. Un spectator care a dorit să vizualizeze Evenimentul. evenimentul la fața locului. A efectuat careva fotografii. Ca la muzeu, da. Mhm. Unde Și sunt? în 2035. A sosit din 2035. După 2035 le putem vizualiza undeva, da? Le-a dat cumva ca monetă. În Mhm. 2035. Le-a dat, le-a făcut în A, schimb, ea nu din le-a 2030. depus pentru o Da, sumă de bani, da? da. Care a fost prima reacție la FBI, la CIA? Ce directivă, Am, reacție? ok. Nu toată lumea a știut. A, sunt cei mai jos ofițeri, nu au știut ce se întâmplă, deși s-au uitat la ceilalți din jur și au perceput foarte repede Mhm. că trebuie să se comporte într-un fel. Prima lor, a celor care nu știau, au fost să se uite la cei mai mari, Mhm. să se uite la colegii lor cu experiență. Frică instituțională? Da, dedicație, loialitate, nu contează realitatea, că ei știu că nu trebuie să fie realitatea cea dată, că nu adevărul contează, ci unitatea lor, loialitatea lor, jurământul lor. Cu asta se ocupau, că ei au primit directive a unui lucru bine pus la punct pe mai mulți ani. Nu, și că evenimentul de acolo face parte dintr-o mișcare mai mare. Și de asta au și luat naștere toate instituțiile așa cum le știm în ziua de astăzi la ei. Toate au rolul lor internațional în rețeaua lor de dominație capitalistă. Johnson și Hoover. Care a fost prima lor
acțiune, reacție, după focuri. De a ascunde. De a ascunde s-a uitat care încotro. Nu s-a temut. Nu s-a temut deloc. Oportunitate. Au fost acei care au fost informați, care au dat ordine ei? Nu, Mhm. nu, nu, nu. Pur și simplu îi văd înapoi, întorcându-se ca niște oameni care nu știau ce se întâmplă. Comisia Varen. Cum? Comisia Varen, care a Așa. fost organizată. Care a fost scopul ei? Distragerea adevărului de la Mhm. adevăr. Toate informațiile în în asta se leagă de un proiect mult mai mare pe care l-au Mhm. mm, și e doar o etapă. Se face astfel de comisie la orice eveniment major, dar e doar de gestionare spre binele țării. Între ghimele, binele, adică Mhm. bunăstarea. Pentru a ascunde cât se poate de bine adevărul. A, adevărul este cel pe care ei îl zic. Mhm. Și nu e relevant, o informație e relevantă atâta timp cât e pentru bunăstarea, optimizarea, Mhm. funcționalizarea bună a statului. Orice este informație, este ca și un atac terorist la bunăstare. Nu o primesc. Care a fost cel mai critic document care a fost distrus ca cea mai mare mm, adevăr despre eveniment? Ok? Un jurnalist din Oklahoma, ori l-a reușit să publice sub un alt nume, așa zis, o parte din informație. Pe urmă a făcut legătura lumea cu Kennedy și a fost asasinat. O publicat-o sub alte nume, alte coduri. O codat-o puțin. Care a fost principala dezinformare lansată intenționat? Ok, timpul morții, data, Mhm. Mhm. timpul. Care a fost divergența dintre timpul real și timpul O oră și 20 de minute. o oră și 20 de minute? Mhm. Care a fost cel mai slab punct al conspirației în această informație, în acest eveniment? E un tipar de-a lor. Cu coasa albă. E un tipar de a asasina liderii în felul ăsta, că m, toată lumea cunoaște faptul că sunt interesele mai mari.
Dar sperau ca până să se dezmedicească lumea să fi trecut o lună. Atât aveau nevoie de o lună de gălăgie Mhm. constantă. Care este motivul principal, primar al asasinului? Ok, bani. Asasinul e cel care l-a omorât. Bani. Bani. Dar acei care au pus la cale asasinul, Ok. Vorbim despre altceva, da, mult mai sus. Ok, câștigarea capitalism, piața, parte din conducerea mondială. Asta era implicat atunci, era să s-a stabilit conducerea la nivel mondial. era o pedică care stopa atingerea acestui scop, Kennedy. Nu, nu era ceea ce aveau ei nevoie. Au fost, încă este familia lui. Mm, reciclat. Ca și cum ar fi o reciclare, ca și cum motivele cele lumești, el a fost scos din joc, activează prin ce-o scos din el, în altă parte bucăți, planul continuă. Deci el a gândit pentru, la un moment dat, diferit, dar nu a fost ca o înlăturare. Nu, aici nu mi pare că ca o înlăturare. Ca parte din plan. Cum și în Casa Regală, mor de fațadă. În planul mai mare, moartea lui Kennedy e doar, Un scenariu? da, adică el a murit, dar energia lui se simte ca și cum e fals. Face parte din plan, motivul, sunt motivele din plan de dominare mondială. Mhm. Fiindcă nu era vorba despre mase, despre ceea ce contează pentru mase, de energia lor pe care o acumulau când se uitau la Kennedy. Și în același timp era vorba și despre populația care în partea cealaltă a globului prindea contur în egregor și erau cele două concurente și trebuia direcționată toată puterea pe bulă, pe plan. Mhm. Nu mai era relevant Kennedy în sensul că uh, energia care se făcea de la popor în direcția lui. Aia trebuia tăiată, nu Kennedy. Are sens? Da, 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 da. Aia era importantă, că aia făcea totul să iasă în afara planului. Și atunci, pur și simplu, el a fost înlăturat, fațeta lui, avatarul lui, că așa se simte că avatarul lui a fost Mm. luat și împărțit. Dacă nu mereu să vedem unii și partea lui subliminală, Da, la 3 mergi în locul unde partea subliminală a lui Kennedy, 1, 2, 3. ok, e ținut într-un container în laborator a, pentru a fi folosit ca baterie de către cei care ocupau corpul lui. Partea lui subliminală este într-un control de sclavie pus în cuier în momentul de față
Fiindcă entității draco-reptiliene joacă jocul cel mare la tablă și își iau câte un avatar în momentul în care au nevoie să iasă la suprafață și își iau câte un avatar alimentat de câte o parte subliminală. Este completă partea lui subliminală sau este doar careva secvențe E fragmentat. fragmentat? Unde se mai află fragmente din partea lui subliminală? În Orientul Mijlociu. Și este folosit pentru ce? Tot în proiectele astea, tot de cât e fragmentat, așa e la teroriști. Alimentează acolo. Ceilalți draco-reptilieni care activează ca forțe inamici. Alimentează acele avatare. Acel avatar. Mhm. Bine, te întorci la 3, de unde ai plecat. 1, 2, 3. Ești în bulă. Așa. Care este sursa principală de finanțare? Casele mari din America. Rockefeller și Mhm. ceilalți. Cele trei. Cele 3 familii, da? Mhm. Bine, cele trei familii, dar de fapt mi pare că cei care au semnat Constituția la formarea Americii. Toți Sunt sunt, de toți sunt atunci ei, da? neamuri da, Toți da, sunt ei, da. Tot aceeași familie, da? da. Ok, pot să completez cu alte informații niște lucruri ce mai Da, văd că făceau da. ei. Um, După război mondial, tot ce s-au luat ei ca criminal de război, tot ce au dezvoltat, prin laboratoare ce-a prins viață ca CIA, tot ce au implementat atunci programe masive pe populație, spălare pe creier la nivel de țară, au făcut parte dintr-un proiect mai mare care e legat și cu Cuba și cu America Centrală, Mhm, America mhm. Latină, de distribuția drogurilor, de inaugurarea unor puncte strategice capitaliste peste tot în lume. Ele pur și simplu au fost puse etapă peste etapă implementate, puse în aplicare. Toate evenimentele astea majore au fost făcute ca plan de acțiune. Toată energia noastră, luată, acumulată, luată așa scoasă la suprafață, să simțim că îl avem pe omul ăla în față, ca lider, pentru noi populație îl transformă în martir, dar Mhm. dincolo, toată energia aia Se este distribuie. luată, da, și dusă înspre planul lor. Fiindcă nu-i dusă la îndeplinire ca un proces de alchimizare naturală de evoluție, că dacă n-ar fi entitățile astea în face, am evolua în felul ăsta, cum evoluăm noi ca propria Da. persoană, așa am evoluat colectiv. Dar nu este lăsată să fie la punctul combinat ca să treacă alchimizarea, ci este luată și distribuită în sistemul lor. A fost și careva participare străină directă la acest program, la acest plan? Da. Ok. Străină extraterestră. La asta mi apare aici, în momentul în care au fost cea din realitate s-au acționat cu dispozitive de control mind, de încetare, dilatare a timpului. Deci, nu numai că percepția, a fost percepția încetinită și după care e acționat cu program. Mhm.
Mhm. și pe secvenții cu lumini, dar și cu unde. Și după care e închis programul, închis aparatul și derulat în realitate acel haos. Mhm. Și fiecare au acționat în funcție de programul primit implementat în el. Uh, Așa ceva, așa tehnică mai fost folosită în careva operațiuni. Da, da. A fost folosită în Revoluția în Rusia cu țarul. Când a fost când s-a alăturat de la Mhm. conducere. De la putere. Mhm. A fost acționat cu dispozitive pe masă. Manipulare în masă. Și, da. Dar fiecare eveniment de revoluție este susținut energetic, gen direcționat cu alte dispozitive. Fie că sunt miraje și Mhm. conectări la egregori, fie că sunt impulsuri electromagnetice, gânduri, sunt ajutați, între ghilimele, să aibă anumite gânduri. Care a fost rolul mafiei în această operațiune? Ok, două mafii. Mafia condusă de către CIA, care ția partea cealaltă de rețea a lor, și atunci este tot condusă de ei, și ceilalți, mafia ca cei din oameni făcută, care au vrut cu adevărat o schimbare. Și au participat mai mult la săparea adevărului decât jurnaliștii, decât ceilalți din guvern, de la celelalte forțe care nu au fost implicate, dar totuși puteau să facă ceva. Acțiunea anti-Castro. Care a fost rolul lor? Vine cu tot implementarea noului program. Mhm. Tot o diversificare. Au fost aruncate toate într-o grămadă ca să fie ascuns. Nu numai. Ai una dintre, chiar aproape ultima etapă. Au fost înainte acțiuni luate și desfășurate, mai importante, mai vitale. Asta au fost ca energie mai la urmă. Mhm. O ultimă încercare de a mai adăuga o versiune, da? Nu, asta a fost făcută după ce s-a schimbat gen timeline-ul cu totul, Mhm. tot făcut shift-ul și nu a fost făcut la America, văd energia venind dinspre Europa ca inițiativă. Din partea asta de Europa, da.
Complexul militar-industrial a fost și el implicat în această operațiune? O parte, da. O parte, da, fiindcă erau în puncte cheie, anumite camioane, anumiți oameni. Dar tot de lor, cum zic, um, ăștia au oameni din toate sectoarele care să acționeze special pentru. Așa, nu e, e o divizie antrenată din toate sectoarele. Gen, un stat în stat. Mhm. Încercarea lui Trump, președintele Americii, de a preda informații de arhivă referitoare la asasinul lui John Kennedy. Ce este asta? Și asta o dezinformare? Da, îmi vine praf în ochi. Praf în ochi. Pentru... Și majoritatea pentru noi, fiindcă noi avem, gen, ca și cu extraterestri, ca și dosarele de la CIA cu toate proiectele lor. Mhm. Deja noi avem informațiile alea, știm că sunt minciuni, sunt toate doar să controleze alte lucruri, forțele care vin. Nici nu mai contează ceea ce dau ei, fiindcă rău e făcut. Cristina, la Și mai ales 3. știi cum? Mhm. De ce ar fi important să dea altă versiune tot rea, tot neadevărată? E din cauza că în curând capitalismul cade și în momentul de față se implementează alt program. Și atunci are cumva câștig de cauză, terenul să nu Relevanță, se da? schimbe. Da, da. Mi-ai expus tema Următoarea? următoarea de investigație. Și totuși, Cristina, la 3, observi mâna invizibilă, coordonatoare supremă, în afara grupurilor. 1, 2, 3. Ok, în afara grupurilor din fizic, Da. așa. Din fizică, apoi Adică, îmi spui și din metafizică. nu, totul se duce înapoi la planul de dezvoltare a capitalismului și de dominarea lumii. Mhm. Și a cui este Totul este mâna un asta? proiect. Uh, toți cei care conduc America, cele trei case, Mhm. programul care a fost de New Age, Mhm. presupunea capitalism. Ce cu capitalismul ăsta? Se duce de O râpă? bucățică? Da, da, niciodată nu a fost bun. Mhm. E doar un vis, o iluzie. Pe asta, că asta înseamnă America, o iluzie. Țara tuturor posibilităților, de fapt, e o iluzie. Capitalismul, ca e parte de bucățică de plăcintă, nu e adevărat că acea plăcintă, felie oricum este direcționată de către cei trei. Da. Doar iluzii și din cauza că niciodată nu a fost adevărată, iluzii au căzut și acum este nevoie de altceva. Care vom vorbi Mm, Data viitoare. data viitoare. Glumesc.
Sau da. Nu. Bine. Cristina, am ajuns la final de sesiune. Deci chiar data viitoare, ok. Bine. Am lăsat multe semne de întrebare, am generat multe intrigi. Suntem obligați. Va fi tema, dar o vom dezvolta atunci când va fi momentul potrivit. Bine. Cristina, am ajuns la finele sesiunii. Acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. La 3. 1, 2, 3. Și pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit. Bun. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, al cărui talent și descoperire au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă răm liniște și descoperiri interioare. La revedere, numai bine!